Salut oameni buni și bine ați venit la un nou video. Cristiano Ronaldo și Lionel Messi, doi dintre cei mai buni jucători din istorie, oameni care au dominat fotbalul de după 2000 și sunt cu siguranță doi fotbaliști uriași. Am văzut jucând unul împotriva altuia de foarte multe ori. Am văzut cum Ronaldo și Messi au dominat competițiile UEFA Champions League, fiecare când poate echipa lui era mai în formă, iar în alți ani Cristiano câștigând mai multe ligi ale campionilor la rând și nu numai baloane de aur și toate cele, dar sunt convins că mereu ne-am întrebat cu toții cum ar fi fost dacă Ronaldo ar fi jucat în echipă cu Lionel Messi. Eu cel puțin aș vrea să-i văd cel puțin odată într-un meci demonstrativ poate. Am găsit un video pe canalul Magical Messi, foarte tare canalul, peste 1 milion de abonați, aveți și link către el în descriere. Și este un video în care Messi joacă în echipă cu Ronaldo, faze similare când Messi și Ronaldo ar fi putut coopera în atac. Fiind atât de prezenți la echipele lor, apărând deseori în atac, s-au găsit faze foarte similare care au fost combinate în acest video de editorul și cel care are canalul Magical Messi. Hai să vedem cum arată un atac cu Messi și Ronaldo. We shared this stage 15 years, me and him. I don't know if it's ever happened in football. The same two guys in the same stage all the time. Multe Real Barça între It's not easy. Cristiano Ronaldo și Lionel Messi. And of course we have a good relationship. We have that battle the last 15 years, which is good. He pushed me and I push him as well. So it's good to be to be part of history of football. I'm there, and of course he's there as well. Forget the comparisons. Just enjoy it. Messi. Și l-avem pe Messi Still Messi. construind o fază. Pasă finală la Cristiano Ronaldo și super shoot al portughezului. Și aici tot Messi către Cristiano cu un shoot în forță. Doi apărători acolo. Vine shoot-ul de la distanță. Ce jucători și Cristiano. Iar control ca al lui Messi rar văzut. Oh, și faza asta. Își păstrează calmă, driblează și fundașul și portarul. Cristiano, călcâi. Și Messi acolo, pe dreptul. Miștoră de tot editat. Ronaldo cu stângul. Wow! Ar fi teroare pentru fundașii adveriști. N-ai ști de unde vine pericolul. De la distanță. Lionel Messi pasă la Ronaldo, preluare. Trece și Cristiano de portar. Împotriva lui Napoli aici. Senzațional. Deseori portarii n-au nicio șansă. Oh, și acest gol. Cât de mult se poate înălța Cristiano. Ce centrare! Aici e dificultatea Ronaldo. La bine, a dat-o bine în centru acolo. Cere 7 la colțul scurt. Nouă lovitură de cap. Și din corner. Messi just dancing around. Messi drives to the 18. Wow!
parks it in the back of the net. Crocheta. Options left and right. Cristiano Ronaldo though goes for goal. Ce bombă! What about that from Cristiano Ronaldo? Back for Ronaldo. Sensational finish. And Ronaldo brings it down nicely. Messi. Înconjura Messi acolo, dar găsește el drum spre gol. 6 oameni cred că erau. Again. And Ronaldo like a rocket. Messi now, Leo Messi, sure. Oh! Yes, indeed. He doesn't Îl miss. pune jos pe portar. Oh, what a ball through for Leo Messi. 2-0. Pare uneori așa simplu. First touch of the game, second touch of the game. Și Ronaldo, fie cu stângul, fie cu dreptul. Sunt șuturi foarte bune. Ronaldo, that's a good ball. Cum a dat și acel gol în Champions League. Aproape de pe loc cu piciorul stâng. Goal scorer for Barcelona. Another glorious pass from Messi. Ronaldo controls it well. Bobbled, doorstep, and walk on through. Cu bicicleta. He's got his hat-trick. Messi scăpând. It's Messi for 6. No danger. Fără probleme. Se duce șutul în poartă. Back to his right. Aici printre picioarele fundașului. Makes the wrap. Excepțional. Messi flicks, dishes, hands for Ronaldo, and that one is clinical. Great goal, but they make it look so easy, don't they? Messi poked free by Figueres, drives across, gets it, Oh, sneaks it home. fotbalul de Barcelona acum. Parcă n-am prea văzut sezonul ăsta. Cu cele combinații fatale de pase care au dus Barcelona spre glorie. Ronaldo! Cristiano No, I think that tiene what mucha Cristiano calidad, has muchas cosas is buenas lots of quality, que a lots cualquier of jugador good le things gustaría that tener, pero every player bueno, would a mí like me to have tocó as ser well. como soy, But como I'm the él way y- I am, and y he's cada the way uno he es- is. Foarte tare aici, 3 jucători formidabili. Have as footballers at least. Și se laudă unul pe altul, chiar dacă e competiția atât de mare. La pierna izquierda. Yo tampoco soy muy mal de izquierda, no estoy mal, pero su pierna izquierda me lo Yes, his left foot is really good, and I'd like to have that. Și Ronaldo a recunoscut și el că Messi are piciorul stâng mai bun până la urmă. I-am văzut pe Cristiano Ronaldo și Messi respectându-se reciproc și e normal să fie așa, doi jucători care au ajuns la un nivel mult prea mare, absolut uriaș și chiar dacă au fost în competiție atâția ani, mereu au fost fair play unul cu altul. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să lăsați un like acolo. Dacă vreți să mai fac reacții la clipuri cu fotbal, că n-am prea mai făcut acest lucru în ultima vreme, spuneți-mi în comentarii. Văd multe videoclipuri de genul acesta foarte spectaculoase, bine editate, sunt multe canale foarte bune și aș putea să mai reacționez din când în când la așa ceva. Ei bine, cam atât, oameni buni, acesta a fost videoclipul. Pa, pa!